Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Azi o să ne ocupăm de instalația electrică a acestui scooter. Este vorba despre un scooter GY6 chinezesc. Acesta este de 125 de cm3, dar ceea ce o să vă spun astăzi puteți aplica inclusiv la cele de 50 sau de 80 de cm3. Așa că hai să trecem la treabă. Exact după cum am spus. Azi o să ne ocupăm de sistemul ăsta electric. Am să vă spun ce influențează scânteia la bujie și în următorul episod am să vă demonstrez că după modificările pe care urmează să le facem o să ne dea scânteie la bujie. Bun, în primul și în primul rând, cel mai important aspect este contactul. Eu nu am contact, l-am dat jos adineauri și nu l-am mai pus. Avem CDI, eu am două aici, avem CDI-ul, avem aici magnetul sub care e și statorul, aici avem senzorul magnetic, senzorul de scânteie, cum îl mai știți. Aceste două fire sunt pentru bobina de inducție pe care eu deja am dat jos bobina de inducție. Așa, și mergem și pe partea alaltă să vă mai arăt un senzor care influențează foarte mult scânteia. Este vorba despre senzorul piciorului, da? Aceste trei fire, da, care sunt acestea, dacă nu sunt conectate sau este defect, nu o să mai aveți scânteie la bujie absolut deloc. Așa, mi-am luat un multimetru, da? Și o să începem în primul rând să măsurăm firele, să vă explic și culorile firelor, care pe unde vine, cum pleacă, ce face. Bun, și avem în felul următor. Pornim multimetru și îl punem pe piuit, da? Acesta este semnul de piuit. Adică să verificăm continuitatea lor. Scoatem mufa de la picior, da? Cu asta începem în primul și în primul rând. Și începem să piuim. Da? Avem valoare, deci înseamnă că așa este piciorul pus și ne întrerupe scânteia la bujie. Dacă îl ridicăm, nu mai apare nicio valoare și o să punem următorul fir aici, da? Puteți observa că și aici îmi arată o valoare. Deci, cele două fire verzi sunt în continuitate. Dacă piciorul este ridicat, înseamnă că avem și scânteie la bujie și senzorul funcționează corect. Dacă aceste două fire nu vă dă nicio valoare, nu piuie, nu vă arată absolut nimic, înseamnă că senzorul este defect și va trebui schimbat sau, cine știe, poate un fir îi întrerupt pe circuitul lui. Dacă puneți mufele de la multimetru la un fir verde și la cel negru și piciorul este ridicat în sus, tot așa aveți o problemă și nu merge. Nu o să vă arate nicio valoare și nu o să vă dea nici scânteie la bujie. Și atunci, ce facem? Va trebui să lăsăm piciorul în jos și avem piuit pe multimetru la aceste două fire. Bun. Deci, senzorul funcționează bine. Îl punem înapoi și mergem mai departe. Mergem pe partea alaltă. Bun. Odată ajungi pe partea asta alaltă, începem să verificăm. În primul și în primul rând, ce verificăm? Verificăm dacă statorul are rezistența bună sau cea scrisă de fabricant. Și atunci, căutăm firele de la senzor, da? De la senzorul magnetic, adică de la acest senzor, care în mod normal au culorile albastru cu galben, verde sau albastru cu alb, negru sau în cazul de față avem albastru cu galben și roșu cu negru. Bun, ce facem? Luăm multimetru, îl punem pe rezistență 20 de kΩ. Să vă arăt. Așa.
Scoatem aceste două fire de aici și ne uităm la care parte merge în senzor. Da? Adică această parte, nu care merge în instalație electrică, ci această parte care iese din senzor. Și atunci punem firul, mufa roșie de la multimetru în firul albastru cu galben sau albastru cu alb și cel negru îl punem aici. Da? După cum puteți observa, avem o valoare de 0,41 kΩ, adică dacă îl punem în ohmi o să avem o secundă 419-420 de ohmi, ceea ce este perfect și atâta este scris de fabricant. Așa puteți voi măsura senzorul magnetic. Da? Scoateți aceste două mufe, le verificați exact cum v-am arătat. Dacă sunt sub 200 de ohmi, înseamnă că acel senzor nu mai este bun și va trebui să vă înlocuiți senzorul. Bun, le conectăm înapoi. Și acum avem aici partea de încărcare. Da? Avem firul verde care e masa și punem firul, mufa neagră de la multimetru în el și începem să măsurăm. Punem la cel galben, nimic. Punem la cel alb, nimic. Nimic, nimic. Deci el funcționează. El funcționează în momentul în care motocicleta este pornită și trimite impulsuri electrice aici, care după aceea intră în releu de încărcare și după în baterie. De asta nu trebuie să avem nicio valoare aici că motocicleta este oprită. După aia venim și vedem care e situația cu CDI-ul. Aici avem un CDI chinezesc, da, GY6, cu 6 mufe. Există și alt model cu 4 mufe, acesta, sau cu 5 mufe sau cu 8 mufe și așa mai departe. Bun, eu le scot, hai să vă explic fiecare fir de unde vine și ce înseamnă. Eu le-am prelungit aici. Avem firul albastru cu galben, da? Care adineori v-am spus că acesta vine de la stator, de aici, da? Deci, firul acesta intră în CDI direct aici, da? El se duce frumos pe instalație până aici și urcă înapoi. Bun. A doua, avem firul galben cu negru. Firul galben cu negru, în proporție de 90%, vine conectat la bobina de inducție. Da? După cum puteți observa, galben cu negru. Vine direct în bobină. Firul roșu cu negru, de obicei și în cea mai mare parte a motocicletelor, a scuterelor chinezești, acest fir este plusul dat de contact. Da? Dacă puneți contactul, aveți o baterie, învârtiți cheia în contact, pe acest fir, dacă o să le măsurați, o să avem 12 V dacă bateria este încărcată suficient. Ulterior trecem mai departe. Firul verde, după cum puteți observa, este masa, este minusul și avem nevoie să avem masă atât pe cadru cât și pe instalație electrică, dacă cumva nu este legată masa din cadru pe instalație. Da? Avem fire separate. În momentul ăsta avem minus și pe cadru și avem și pe instalație electrică. Firul negru cu alb este kill switch-ul de la contact, după cum puteți observa. Da, haideți să vă arăt. Aici este firul cu negru, aici e contactul și acesta este kill switch-ul. Da? Când opriți motorul, de la asta se oprește pentru că nu mai alimentează CDI-ul. Îi întrerupe curentul de la firul negru cu roșu. Bun. După ce v-am explicat și aceste aspecte, vă arăt cum să pun mufele în CDI. Puteți să găsiți și pe internet cum se pun, dar vi le arăt și eu ca să vă fie poate mult mai ușor când faceți. Da? Avem aici 4 pin pe partea mai mare a CDI-ului și 2 pin pe partea dreapta a CDI-ului
Și acum vă explic unde să pun firele respective de aici. Da? Firul albastru cu galben, ceea ce este senzorul magnetic, da? Îl punem la primul pin stânga sus. Deci primul pin stânga sus, senzorul magnetic. Al doilea pin, da? Din asta mare vorbim acum. Al doilea pin îl punem, deci după el, al doilea în dreapta, este bobina de inducție. După aia, în partea de jos a CDI-ului, o să punem masa, obligatoriu trebuie să aveți masă pe el. Și cel de-al patrulea fir, ceea ce ne interesează pe noi, este firul de curent de 12V de la contact, care vine în CDI pe partea stângă la mufa cu doi pini, îl punem de desubt, pentru că în partea de sus a mufei cu doi pini vine kill switch-ul pe care noi nu l-am legat. Așa, exact așa trebuie să vă arate și vouă CDI-ul legat. Da? Albastru galben sau albastru alb, stânga sus, bobina de inducție negru galben, dreapta sus, masă stânga jos sau dreapta jos, pentru că ambele sunt mufe de masă, și pe partea asta altă unde intră doar doi papuci punem plusul și kill switch-ul. Asta este identic și cu asta, dar aici stânga sus îmi vine senzorul de la stator, senzorul magnetic, dreapta sus bobina de inducție, stânga jos masa motorului și dreapta jos curentul din baterie. Așa funcționează CDI-ul. Și încă o chestie vreau să vă spun, și după aia în următorul episod am să vă arăt ce facem, cum modificăm ca să avem scânteie la bujie. În momentul de față nici eu nu am scânteie la bujie, dar pe episodul următor am să vă arăt cum fac acest lucru. Puteți și să verificați totodată, ca să vă asigurați că acele fire merg exact unde v-am spus eu acum. Da? Cu multimetru facem toate chestiile astea. O să luăm de aici firul albastru cu galben, o să-l punem în mufa care intră în instalație electrică și în mufa care am băgat-o în CDI. Da? După cum puteți observa, acesta ne arată o valoare și piuie. Ulterior, punem înapoi mufa, luăm negru cu roșu, tot așa, îl punem unde intră în instalație și îl punem aici, pe CDI, da? Exact aceeași chestie, are continuitate, înseamnă că el merge direct acolo. Și la bobina de inducție, vă arăt aceeași chestie, da? Luați firul de la bobina de inducție ce intră în instalație, îl puneți la CDI, e aceeași chestie. Și tot așa și masa, luați firul verde sau puteți să-l puneți multimetru exact pe cadru. Da? Și ne arată valoarea și asta. Da? Exact așa. Bun. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să lași un like dacă ți-a plăcut și dacă văd susținere din partea voastră, o să continuăm cu încă un episod unde am să vă arăt pas cu pas ce schimbăm, ce punem, ce facem ca să avem scânteie la motocicletă. Hai, aveți grijă de voi și spor la muncă!